Salut, că tot vine vara, hai să vă dau un mic sfat sau pont prin care să nu mai aveți mirosuri urâte când porniți clima. Primul lucru și cel mai evident ar fi să schimbați filtrul de polen. Eu mi-am luat un filtru de la Male, este de la cu cărbune activ, cu ceva de genul, are foarte multe chestii aici, detalii, puteți să-l căutați după cod LA0181. Și după schimbarea filtrului puteți să vă achiziționați, dacă mirosul persistă, și un spray de curățare a climei. Eu l-am luat postă de la Lichimol, a fost vreo 40 de lei. Asta e diferența dintre un filtru nou și unul vechi. Ăsta nu știu dacă are undeva la 10.000 pe acolo. El îl schimb mult mai des decât recomandă cei de la Volkswagen, mă rog, nu intru în polemici, iar ăsta e la nou. Deci e o diferență notabilă. Nu pot să spun că ăsta e foarte, foarte jegos, dar are foarte, foarte, foarte mult praf. Deci în fiecare fantă de asta e plin, plin de praf, în comparație cu ăsta care e perfect alb. Deci ca să scăpați de mirosuri, folosiți un filtru nou, nu merge așa, vă recomand să curățați și partea asta de tubulatură, adică să luați ceva care omoară bacteriile. Eu încă nu am pus filtrul vechi, aștept să treacă cele 10 minute, un sfert de oră, apoi voi pune și noul filtru.